Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Szla Tirkoglu, una dintre vocile puternice ale muzicii turcești, și-a pus amprenta pe ordinea de zi cu mărturisurile sincere pe care le-a făcut recent. Artistul și-a impresionat profund ascultătorii și fanii explicând într-un interviu prima sa mare dragoste și efectele acestei relații asupra vieții sale. Exprimându-și sentimentele cu cuvintele "El a fost primul meu, el va fi întotdeauna în vârful inimii mele", Szla a avut un impact uriaș în lumea muzicii cu această mărturisire. În acest interviu special, Szla a vorbit cu toată sinceritatea despre prima mare dragoste din viața ei, împărtășind cum această dragoste profundă pe care a trăit-o la o vârstă fragedă i-a modelat viața și i-a determinat locul în cariera muzicală. Artistul a declarat că sentimentele pe care le simțea la acea vreme erau încă proaspete. Prima iubire este un sentiment care pătrunde în sufletul unei persoane. A fost prima mea și va fi mereu în vârful inimii mele, a spus el, subliniind cât de specială a fost această dragoste pentru el. Szla a vorbit despre valorile pe care această primă dragoste le-a adăugat în viața ei și despre perspectiva pe care i-a oferit-o această relație, exprimând modul în care stabilirea unei legături atât de profunde la o vârstă fragedă a avut un impact asupra artei și vieții sale personale. Artistul a spus: "Tot ce am experimentat la acea vreme mi-a modelat viața și muzica. Acea dragoste m-a învățat despre iubire, durere și creștere." Și a adăugat că această relație își exprimă efectele de durată asupra lui. Szla a declarat că această primă dragoste s-a reflectat și în muzica ei și a fost sursa de inspirație pentru multe dintre melodiile ei. Artistul a spus: "Multe cântece din muzica mea sunt o reflectare a emoțiilor pe care le-am simțit în acel moment. Prima mea dragoste a devenit sursa mea de inspirație, iar el a explicat impactul acestei relații asupra artei sale." Această mărturisire a lui Szla a făcut pe fani să-și vadă melodiile într-o perspectivă diferită. Szla a declarat că această relație a fost plină de amintiri dulci și amare, afirmând că prima ei dragoste a făcut-o să guste atât fericire, cât și tristețe. Artista a spus: "Acea perioadă a fost foarte intensă, am trăit multe emoții. Am fost foarte fericit și am suferit mult, și a descris locul acestei relații în viața lui. Artistul a adăugat că aceste amintiri vor fi mereu în inima lui. Szla a declarat că a simțit o singurătate profundă după ce această mare dragoste s-a încheiat și că această singurătate a lăsat urme adânci în viața ei. Când ne-am despărțit, lumea mea s-a prăbușit, m-am simțit foarte singur, a spus artistul, explicând cât de dificilă a fost această perioadă pentru el. Această separare s-a reflectat și în muzica lui Szla și a dat naștere multor cântece melancolice. Această primă dragoste a jucat și un rol important în cariera lui Szla. Artistul a declarat că această relație i-a oferit o mare creștere și maturizare atât pe plan artistic, cât și pe plan personal. Această relație a jucat un rol important în modelarea carierei mele. Ceea ce am experimentat mi-a inspirat muzica și versurile, a spus el, explicând impactul acestei relații asupra carierei sale. Szla a declarat că, deși au trecut mulți ani de la această primă dragoste, acest sentiment rămâne încă proaspăt. Deși au trecut ani, urmele acelei iubiri încă rămân în inima mea. Prima dragoste este o experiență de neuitat, a spus el, exprimând că acel sentiment încă îl însoțește. Această mărturisire a stârnit momente emoționante în rândul fanilor artistei. Szla a spus că urmele pe care această relație le-a lăsat în viața ei nu au fost șterse în timp, dimpotrivă, au devenit parte din ea. Acea iubire a devenit parte din viața mea. Amprentele pe care le-a lăsat au crescut și s-au dezvoltat odată cu mine, a spus el, explicând efectele de durată ale acestei relații asupra lui. Aceste imprimeuri au ocupat un loc adânc în viața artistului.
După această primă dragoste, Sla a declarat că a început să abordeze noile relații cu mai multă prudență. Prima mea dragoste m-a învățat multe. De aceea am devenit mai atentă și mai precaută în relațiile noi, a spus artista, explicând experiențele pe care i le-a oferit această relație. Aceste experiențe au fost eficiente și în relațiile ulterioare ale lui Sla. Sla a declarat că această primă dragoste i-a dat un mare proces de creștere și maturizare. Această relație m-a făcut să cresc și să mă matur. Ceea ce am trăit în acel moment m-a făcut persoana care sunt astăzi, a spus el, explicând importanța acestui proces în viața sa. Acest proces de creștere a jucat un rol important în dezvoltarea personală și artistică a Sla. Această mărturisire sinceră a lui Sla a avut un mare impact asupra fanilor ei. Pe măsură ce mesajele de susținere pentru artist au apărut pe rețelele de socializare, mulți dintre fanii săi au distribuit postări emoționante amintindu-și primele iubiri. Comentarii precum mărturisirea lui Sla ne-a mișcat pe toți profund. Împărtășirea primei ei dragoste într-un mod atât de sincer ne-a făcut să o iubim și mai mult și a întărit legătura artistei cu fanii ei. Sla a mai spus că această mărturisire a fost și o socoteală cu trecutul. Artistul a declarat că a purtat această relație în inimă ani de zile și că împărtășirea acestor sentimente i-a oferit un fel de ușurare. Această mărturisire a fost o socoteală pentru mine. Împărtășirea acestor sentimente pe care le purtam în inima mea de ani de zile mi-a adus o mare ușurare, a spus Sla, subliniind cât de important a fost acest proces pentru ea. Sla a împărtășit și sentimentele care au fost ascunse în inima ei după această primă dragoste. Artistul a declarat că aceste sentimente sunt încă la el și au devenit mai profunde în timp. Această iubire a rămas ascunsă în inima mea și s-a adâncit cu timpul. Tot ce am trăit cu el este încă cu mine, a spus ea, explicând cât de puternice au fost aceste sentimente. După această mărturisire, Sla a transmis și mesaje pline de speranță despre viitor. Artistul a declarat că va profita de toate experiențele pe care i le-a oferit această iubire în viața sa viitoare. Tot ce mi-a adus această iubire va fi cu mine în viitor. Voi aplica tot ce am învățat de la el pentru tot restul vieții, a spus el, împărtășindu-și speranțele pentru viitor. Sla a susținut că a păstrat amintirile acestei iubiri în cântecele ei. Artistul a spus că multe dintre melodiile sale poartă urmele acestei iubiri și că aceste cântece au o semnificație specială pentru el. Există urme ale acestei iubiri în cântecele mele, am imortalizat fiecare amintire pe care am avut-o cu el cu melodiile mele, a spus Sla, explicând cât de valoroase erau aceste cântece pentru ea. Împărtășind intensitatea emoțională pe care această dragoste o adaugă muzicii sale, Sla a declarat că această relație este sursa emoțiilor profunde din melodiile ei. Intensitatea emoțională pe care o simți în melodiile mele vine din această relație. Sentimentele acelei iubiri au prins viață în muzica mea, a spus el, subliniind încă o dată impactul acestei relații asupra artei sale. Sla a declarat că după această mărturisire a început o nouă eră în viața ei. Artistul a declarat că a lăsat în urmă efectele acestei mari iubiri pe care a trăit-o în trecut și a privit viitorul cu speranță. Această mărturisire a marcat începutul unei noi ere pentru mine. Acum las trecutul în urmă și privesc viitorul cu speranță, a spus el, explicând cât de important a fost acest proces pentru el. În cele din urmă, Sla a transmis un mesaj emoționant fanilor ei. Artista a spus că, în ciuda a tot felul de dificultăți și dureri, viața aduce întotdeauna speranță și nu trebuie să ne pierdem această speranță. Viața poate fi dificilă uneori, dar există întotdeauna speranță. Nu vă pierdeți această speranță, a spus el, dând moral fanilor săi. Acest mesaj a fost primit cu mare interes și dragoste de fanii Sla. Cu această mărturisire,
Sla a mai declarat că și-a continuat drumul pe urmele primei iubiri. Artistul a declarat că va purta cu el tot ce i-a oferit această relație pentru tot restul vieții. Prima mea iubire, îmi continu drumul cu tot ce mi-a dat el. Acele cicatrici vor fi mereu cu mine, a spus el, exprimând încă o dată locul permanent al acestei relații în viața sa. Această mărturisire emoționantă a lui Sla a demonstrat încă o dată cât de puternică și de durată amprenta pe care o lasă prima dragoste. Artistul continuă să privească spre viitor cu speranță, purtând cu mândrie urmele pe care această iubire le-a lăsat în viața sa. Această mărturisire va rămâne o amintire de neuitat pentru fanii Sla. Pascali